lei? Da. Nu, lasă pe 10 lei. Bun. Auzi, prima mână, dai prima mână pe 10 lei. Nu. Am dat, am câștigat. Roșu. Stai! Zici, ce dai, roșu sau negru? Dar pune mâna așa, poate e roșu-negru, nu? Roșu. Negru, ai câștigat, ai pierdut. Ai 20 de lei. Ce 20 de lei? 42, 48% la stat. 50, ai 10 lei câștigat. Da, bine, iară. Bun. Roșu. Negru, ai pierdut. Ce negru? S-o dus, gata. Bagă bani pe sunar. Bun, nu mă duc. Bun. Dar stai, te pe 10 lei? Că nu mai trebuie să bagi bani. Ce fac bani? Joc pe 50 de bani pe o tură. Care că nu mai... Am un joc pe datorie, lasă. Joc datorie. Adă bani. Are aparatul și cu datorie. Da. Are caiet în spate. Adă bani, bagă bani în bancomat. Nu mai am 10 lei. Mai Dă am. de 50, că eu primesc Da, de de 50. 10 lei. Bă, dai și o cafea, mă, că ți-o Ia caseria, mâncava-și pula voastră. Dăm 10 înapoi. Vă dau o tură. Dar mai lasă acolo. Nu, bag banii în casă. Gata. Ce e aici? Am băgat în casă. N-ai dat negru. Pula, o foroș, ai pierdut. Gata, au plecat bani. Iară dau. Bagă, trebuie să bagi bani, iară. Bagă 50 ca să ai 5 mâini. Cum să bag iară? Păi n-ai numai două, Acum am nu câștigat. Ai pierdut tot. Alex! Cum am pierdut Cum tot? să bagă 50 să ai 5 O mâini? N-ai numai câștigat două. 40, dai 40 înapoi. Păi n-are mă numai două Trebuie să-i mâini. dai 40 înapoi cu Nu un joacă băgat pe în casă. prețul din... Alex, te-ai prostit, ai mers în minus sau... Te-ai mâncat în pula, te-ai dus cu Hai, băgat începe de la început. Bagă Te-ai bani. virusat, Bine, mă. bag. Stai așa, s-a virusat aparatul. Cing-cing? Nu. Cât ai băgat? 10 lei. Băgat 10 lei. Negru. Roșu. Cum roșu? Te-a dracu. Roșu. Că roșu dat aparatul. Hai, mai dăm o dată. Bagă bani. Nu, 10 lei la o mână. Să știi că eu nu dau rest. Aparatul nu doresc. Hai. Roșu. Negru. Ai ce băgat? Negru.